Astăzi vom explora arta gătitului unui steak de vită la temperatură perfectă, o experiență culinară ce necesită atenție la detalii și pasiune pentru gătit. Foarte important, temperatura la care gătim acest steak este esențială pentru obținerea rezultatului dorit, fie că preferi rare, medium rare, adică English, medium sau well, adică bine făcută. Fiecare nivel de gătire necesită atenție la temperatură. Pentru pregătirea cărnii de vită este necesară sare, piper, proaspăt măcinat de preferat. Procesul de gătire. Aducerea la temperatura camerei. Scoateți carnea din frigider, de preferat cu 30 de minute înainte de gătit. Permite să ajungă la temperatura camerei. Condimentați steak-ul generos. Preîncălzirea tigăii sau a grătarului. Asigurați-vă că tigaia sau grătarul este bine încins la temperatura ideală. De preferat trebuie să fie între 120 și 180 de grade. Adăugați ulei în tigaie sau pe grătar. Așezați steak-ul cu grijă. Gătirea poate dura câteva minute pe fiecare parte. Pentru carne. Pentru English avem 52 de grade în centru. Medium rare avem 57. Medium avem 63. Sau, dacă vrei bine făcută, 70 de grade.